Accidentul s-a produs miercuri seara în localitatea Sărata de lângă municipiul Bistrița. Bărbatul de 41 de ani, care conducea un ATV, a încercat să urce pe terasamentul căii ferate, însă vehiculul de teren s-a răsturnat, iar victima a fost prinsă de desubt. La locul accidentului au ajuns în scurt timp tatăl bărbatului și câțiva cunoscuți. Nimeni nu-și explică tragedia, mai ales că acesta avea experiență în conducerea vehiculelor off-road și purta și cască. Se bănuiește că ar fi urcat acolo pe dealul ăla până în față, o dat în calea ferată și s-a răsturnat și a venit ATV-ul cu el. Cu vreo 5 minute a trecut pe la noi, pe la stradă. Și chiar am zis, uite unde merge băiatul ăsta. A urcat pe aici, s-a dat în calea ferată și l-a urcat pe aici. Mai multe echipe de pompieri, descarcerare și ambulanță au intervenit. Un echipaj de prim ajutor SMURT și un echipaj al Serviciului de Ambulanță Județean Bistrița-Năsăud au intervenit în localitatea Sărata, unde o persoană a căzut de pe ATV. Victima a fost găsită în stop cardiorespirator, s-a aplicat protocolul de resuscitare, dar din nefericire organismul bărbatului nu a răspuns manevrelor aplicate, fiind declarat decesul la fața locului. A fost găsită o victimă de aproximativ 40 de ani, în stop cardiorespirator, un politraumatism prin rostogolire cu ATV-ul, leziuni cam incompatibile cu viața. Polițiștii ajunși la fața locului au făcut măsurători și au prelevat probe pentru ancheta care va trebui să lămurească ce s-a întâmplat exact și care au fost cauzele accidentului. A fost deschis un dosar penal pentru ucidere din culpă. Acesta este al treilea accident mortal produs cu un ATV în Bistrița Năsăud de la începutul anului.